captură impresionantă de droguri la Botoșani. Este vorba de 10 kg de substanță vegetală mărunțită, asemănătoare cannabisului, pe care polițiștii specializați în combaterea criminalității organizate le-au găsit în mașina unui tânăr de 21 de ani din Iași. Drogurile de mare risc se aflau într-o geantă de voiaj. Potrivit anchetatorilor, erau aduse din Spania printr-o firmă de curierat în colete cu produse alimentare. După flagrant, individul a fost reținut, apoi trimis după gratii pentru următoarele 30 de zile. Acum are dosar penal pentru trafic de droguri. Polițiștii din cadrul Serviciului de Combatere a Criminalității Organizate Botoșani, împreună cu procurorii DIICOT Botoșani, au scos de pe piață 10 kg de droguri de mare risc, descoperite în mașina unui tânăr de 21 de ani din județul Iași. Cum șoferul avea un comportament suspect, a fost testat cu aparatul din dotare și au reieșit indicii cu privire la posibila prezență a substanțelor psihoactive. Autoturismul a fost indisponibilizat în vederea continuării cercetărilor, iar tânărul a fost introdus în centrul de reținere și arestare preventivă al IPJ Botoșani. În urma controlului efectuat în interiorul autoturismului, într-o geantă de voiaj, au fost descoperite 10 kg de substanță vegetală mărunțită, asemănătoare cannabisului, ambalată în folie de plastic. Din cercetările efectuate s-a stabilit faptul că respectiva substanță reprezintă un drog de mare risc, a fost ambalat în mai multe pungi și a fost introdus în țară din Spania prin intermediul unei firme de curierat, fiind disimulat într-un colet ce conținea diverse produse alimentare. Tânărul a fost inițial reținut pentru 24 de ore și ulterior față de acesta a fost dispusă arestarea preventivă pentru 30 de zile, fiind cercetat sub aspectul comiterii infracțiunilor de deținere de droguri de risc și introducerea în țară de droguri de mare risc fără drept. Acțiunea a fost realizată cu sprijinul polițiștilor rutieri, criminaliștilor și luptătorilor Serviciului pentru Acțiuni Speciale din cadrul Inspectoratului de Poliție Județean Botoșani.